Oleg a luat de pe raftul magazinului ultima baghetă care stătuse acolo întâmplător până seara târziu și a zâmbit destul de mult. A reușit. A smuls-o. Acum soția nu-l va întâlni cu o față acră la ușă, pentru că el a întârziat venind de la muncă și a ajuns mai târziu pentru a intra în supermarket și a cumpăra tot ce era necesar pentru cină. Deci, cine știe ce alte pretenții ar putea avea Iulia față de el. Cantitatea de nemulțumire nejustificată care se revărsa asupra lui în fiecare zi părea că amenință să se transforme într-un tsunami. Și el a suportat totul. Nu voia să se certe cu ea și îi părea rău de mama lui, care trebuia să observe toate acestea. Așa că a suportat soția. În primul rând, Iuliei nu-i plăcea că el întârzie la muncă. Așa cum spunea mama lui Oleg, dacă iubești să cheltuiești banii soțului, atunci suportă metodele prin care el îi câștigă. Oleg lucra ca șofer distribuitor și, prin urmare, adesea trebuia să călătorească prin orașe și sate. Era greu să estimeze exact când se va întoarce acasă. Oleg înțelegea că Iulia se supără și spune că aproape nu-l vede. Dar ce să facă dacă trebuie să câștige? El a dorit întotdeauna să ajungă acasă. Mama nu l-ar minți. Apropo, prezența mamei lui Oleg în viața tinerii familii provoca, de asemenea, multe nemulțumiri din partea Iuliei. Tânăra noră considera că, din momentul în care Oleg a semnat certificatul de căsătorie, mama lui, cu numele complicat Rosa Petrovna, ar trebui, probabil, să dispară din viața familiei. Mama l-a crescut pe Oleg singură după ce tatăl său a părăsit-o trădător, așa că bărbatul nu putea să-și imagineze în cele mai teribile vise ale sale că ar lăsa mama singură. Mama lui, între noi fie vorba, nu le stă în cale. Iulia, ca tânără noră care nu a învățat încă pe deplin gospodăria, ar putea învăța multe de la mama lui. Cum să gătească, cum să spele, cum să facă curățenie, cum să aibă grijă de hainele soțului. Și în loc să învețe aceste abilități utile, Iulia își făcea buzele și tot timpul îi sugera Rosei Petrovna că nu este locul ei în cuibul de iubire al tinerilor căsătoriți. Ce fel de soție a avut el? Proastă, fără îndoială. Nu-ți face grii, fiule, o să o educăm pe Iulia repede, îi spunea mama, iar Oleg dorea foarte mult să creadă în asta. În cele din urmă, toate frâiele conducerii în familie erau în propriile sale mâini. Iulia câștiga puțin, pentru că nu avea aproape deloc experiență, iar venitul principal în familia lor provenea de la Oleg, așa că el dispunea de el după bunul său plac. Chiar și la magazin mergea personal, în ciuda faptului că Iulia se plângea de acest lucru. Nu ar fi trebuit, tânără naivă, să se bucure că Oleg a preluat toate grijile legate de întreținerea familiei. Trebuia doar să deschidă frigiderul, să ia de pe rafturi ceea ce soțul ei a adus cu grijă și să gătească. Dacă nu știe sau nu poate, atunci soacra o va sfătui și o va învăța. Și în loc să facă pretenții, ar fi fost mai bine să se gândească cum poate să-și exprime recunoștința față de soțul ei și mama acestuia. Aproximativ aceste gânduri îi treceau prin minte lui Oleg, un bărbat puternic de 37 de ani, când ieșea din supermarket cu un sac mare. El și Iulia erau căsătoriți de doar câteva luni, iar până acum nu trecuseră de acea faimoasă adaptare, dar bărbatul credea că totul se va aranja. Trebuie doar să vrea să îmbunătățească relațiile și să nu acorde atenție numeroaselor plângeri ale tinerei soții. Așa cum spune mama, se va mai învăța și se va mai liniști. Și undeva în apropiere, în camera de trecere a unui apartament standard, o tânără femeie drăguță se întrista la fereastra închisă și bine sigilată pentru iarnă. Deși era greu să o numești femeie. Trăsăturile feței erau fine, buclele drăguțe și neascultătoare îi încadrau tâmplele, iar obranii aveau o oarecare rotuniime copilărească. Nimeni din exterior nu ar fi putut spune că Iulie îi împlinise recent 20 de ani. Ea semăna mai degrabă cu o fată adolescentă cu trăsături ascuțite și deloc nu părea a fi o doamnă care cu câteva luni în urmă se căsătorise. O tânără, neexperimentată, foarte modestă, deși soacra, care se învârtea în jurul ei ca un șoim, nu uita să-i reamintească că acum Iulia este o femeie căsătorită și că are responsabilități corespunzătoare. Și ea, în loc să fie recunoscătoare și să-și aducă aminte de acestea zi și noapte, își permitea să-și arate nervii. Nu s-au terminat femeile normale, sau Oleg era orb și surd când a dus la starea civilă această fetiță slabă de vârstă neclară. Dar Iulia nu se supăra pe soacră. Uneori, desigur, tânăra se simțea jignită și dorea ca cineva să o apere în fața lui Oleg, dar apoi înțelegea. Totuși, Rosa Petrovna nu era mama ei și nu era obligată să fie mereu de partea ei. Era suficient că femeia a fost de acord să-i primească pe ea și pe tânărul ei soț în apartamentul ei.
Și Rosa Petrovna nu făcea nimic deosebit de rău, doar că mai cârcotea puțin și se liniștea. Dacă Oleg ar fi fost la fel ca mama lui, inofensiv, ar fi fost minunat. Iulia a crescut în strictețe și nu își imagina că ar putea fi altfel. Tatăl autoritar și autoritar, care era o adevărată autoritate la locul de muncă, acasă dorea să demonstreze aceleași apucături de șef. Nu bea și nu fuma și, în general, nu avea obiceiuri proaste, dacă nu ar fi fost un mare dar. Tatăl Iuliei dorea să controleze totul personal. Nu avea încredere în nimeni și credea că va fi înșelat, chiar dacă nu intenționat, dar tot era jignitor. Așa că soția și fiica lui au trăit toată viața în mănuși de fier, cât Iulia își amintește din copilărie. Totuși, draga mea, tatăl tău este bun. Îi spunea mama ei, calmă și bâlândă, în timp ce îi pieptăna părul lung și auriu. Uită-te la coles. Toată lumea știe că Ecaterina a fost deja la avort. La 15 ani. Mihail și Dima sunt înregistrati la poliția pentru minori. E bine așa? Nu au terminat clasa a 10-a și deja sunt pe lista neagră. Așa că nu te supăra pe tată, Iulie. El îți dorește doar binele. Tatăl, probabil, dorea cu adevărat binele ei, dar Iulia nu înțelege atunci, nu putea înțelege nici acum. Controlul total. Începând de la jurnal și terminând cu ora de întoarcere acasă. Fata nu putea să întârzie nici măcar la bibliotecă fără să-l anunțe pe tatăl ei sever. Iar dacă îl anunța, risca să-l vadă pe părinte la ușă. Niciodată Iulia nu a dormit la prietene. Tatăl îi interzicea să se gândească la așa ceva și îi cerea să învețe, în loc să se joace cu fetele. Iulia nu mergea la discoteci, pentru că tatăl îi spunea că va avea timp să danseze. Sarcina mea este să te educ ca pe un membru demn al societății, spunea tatăl, iar fetița nu avea de ales decât să-l asculte. Un punct special pentru tată era cerința de a învăța bine. Iulia nu avea dreptul să aducă acasă nici măcar un 4, dar rămite un 3 sau, Doamne ferește, un 2. Din clasa 1 până în clasa a 11-a, fata a fost o elevă model și mândria școlii. Nu este de mirare că atunci când la festivitatea de absolvire directoarea, strălucind de fericire, i-a înmânat Iuliei o medalie, au fost rostite aceste cuvinte. Mulțumim părinților Iuliei Belova pentru că au participat în toți acești ani la viața școlii fiicei lor. Iulia stătea acolo, nici vie, nici moartă, și se temea să-și ridice ochii spre tată. Desigur, uite cum toată lumea zâmbește, aplaudă. Dar nimeni nu știe cum a cerut și a insistat el ca ea, Iulia, să învețe. Cum o obliga să rescrie temele din nou și din nou? Cum îi dădea încă o duzină de probleme pentru a o pregăti pentru test? Colegii ei nu aveau tați ca el. Și le era, evident, mult mai ușor să trăiască. Iar ea, Iulia, se străduia să-și tragă capul în umeri și abia își târa picioarele când trebuia să se întoarcă acasă cu o notă proastă. Bine că acum totul este în urmă, diploma în mână și va începe o nouă viață adultă. Mama nu dorea să-și lase fiica să învețe în orașul mare la universitate și considera că se poate limita la una dintre instituțiile locale. De exemplu, avea un colegiu tehnologic care era destul de bun. Tatăl era, de asemenea, înclinat să o lase pe Iulia să învețe acolo. Și chiar a inventat o justificare pentru reticența sa de a-și lăsa fiica crescută să plece de sub aripa lui. Tu, Iulie, ești prea naivă și îmi pare rău, puțin cam proastă. Am impresia că primul trecător care îți va face cu degetul, tu îl vei urma ca o legată. Și cine va suporta consecințele neprevăzute ale naivității tale? Tatăl se așeza deasupra ei ca o masă uriașă din carne și oase, iar Iuliei îi era foarte frică. Probabil că pentru prima dată în viața ei a îndrăznit să se opună deschis și inițiativă tatălui. Tată, am încredere în mine, mă voi descurca. Vreau foarte mult să obțin o educație superioară și să rămân să lucrez în oraș. A nu-l asculta pe tată era de neconceput, dar Iuliei totuși i-a reușit să scape. Fata a așteptat până când tatăl a plecat la muncă, a luat banii pe care mama i-a dat în secret, a sărutat-o și a plecat spre gară pentru a merge în oraș. Se putea doar bănui ce scenă a avut loc seara și ce cuvinte urâte tatăl a spus mamei. Oricum, totul era în urmă. Iar înainte era întreaga viață a Iuliei. Iulia a avut noroc că a reușit să intre la universitate din prima încercare. Totuși, cu greu se poate numi noroc. Mai degrabă, este rezultatul muncii ei constante, a muncii ei meticuloase asupra ei însăși. Banii pe care i-a dat mama au fost suficienți pentru a închiria o cameră până când îi vor oferi un cămin studențesc și pentru a susține examenele în liniște. Se temea chiar să sune acasă, iar toate apelurile de la tată le respingea.
Chiar și gândul de a se întoarce în satul natal și de a asculta din nou predicile lui era înfricoșător. Nu, ea va strânge din dinți și va suporta. Se va descurca, iar mai devreme sau mai târziu visul ei se va împlini. Studiul și viața în orașul mare s-au dovedit a fi complet diferite de ceea ce credea Iulia încă din copilărie. Poate că ceva s-a rupt în ea sub influența privirilor tatălui, sau poate pur și simplu nu a avut noroc, dar prima sesiune Iulia a susținut-o cu dificultate. Pur și simplu, a învăța fără tatăl care stătea mereu deasupra ei nu era atât de simplu, având în vedere că în capitală erau atât de multe tentații pentru o fată. Adevărul este că deja în anul 2 Iulia s-a apucat serios de studiu, pentru că a înțeles că se poate și expulza din universitate. Fetele care nu au reușit să se pună pe picioare au spus adio instituției de învățământ, iar Iulia, scrâșnind din dinți, a învățat. Tânără și atrăgătoare, zveltă și veselă, fetei îi se părea că a intrat într-o țară magică de basm. Aici era totul pentru ea. Atâtea minuni pe care nici nu le văzuse în satul natal și totul pentru ea. În ciuda prezicerii tatălui, nu a ajuns pe mâini străine. Înțelegea că, deși băieții se învârteau în jurul ei, aveau propriile interese, iar ea avea propriile sale scopuri de atins. Așa că Iulia a învățat să refuze pretendenții nepotriviți și a continuat să se concentreze pe studiu. Cunoașterea lui Oleg a avut loc într-un mare și zgomotos cafe, unde una dintre colegele de grupă ale Iuliei sărbătorea ziua de naștere. Merită să spun că fata a venit acolo aranjată. Dacă tatăl ar fi văzut în ce fel de ținută își vizitează fiica un local de alimentație publică, probabil că Iulia nu ar fi putut să stea pe scaun timp de câteva săptămâni. Dar părintele Sever nu era acolo, iar fusta mini-radicală și bluză decoltată erau prezente. Pe masă, pe lângă suc și băuturi carbogazoase, era, desigur, și alcool, iar printre oaspeți se numărau câțiva băieți colegi de grupă. La început, întâlnirile au fost pur prietenești, iar apoi Iulia a realizat că unul dintre băieți încerca să-i ridice fusta. Așteaptă ce faci. Nu trebuie. A început ea să îndepărteze mâinile colegului. Nu vreau, auzi? Oprește-te. Pleacă. Ce te faci? I-a șoptit băiatul la ureche, suflându-i alcool în față. Se pare că în satul tău nu ai fost cu nimeni pe fân. În acel moment, amintirile au apărut în mintea Iuliei. Tatăl care se apleca asupra ei striga și cerea. Să fii acasă până la 9. Nu mă interesează dacă e ziua de naștere sau nu. Nu mă interesează nici absolvirile. Fiecare trebuie să fie acasă până la 9 sau te voi trage de urechi. Ce senovale ar putea fi? Ea era acasă ca și cum ar fi fost sub escortă. Mâinile umede și puternice ale băiatului aproape că reușiseră să-și atingă scopul, iar atunci Iulia, neputând să-și controleze frica, a strigat. Nu a strigat ceva anume, doar a țipat de frică. Nu am înțeles ce faci. A răsunat deasupra ei și, într-un moment, Iuliei i s-a părut că tatăl ei a apărut din neant. S-a strâns în sine așteptând reprimanda meritată, dar în următoarea secundă a devenit clar că s-a înșelat. Un bărbat înalt, puternic, bine făcut stătea deasupra lor, iar băiatul, care a realizat imediat că situația s-a schimbat, a început să se agite, să-și retragă mâinile și să dispară în neant. Înțeleg că acest nesimțit și-a permis prea mult? Bărbatul a zâmbit cu o zâmbet deschis și plăcut și s-a așezat pe un scaun din apropiere. Să ne cunoaștem. Mă numesc Oleg. De atunci a început povestea familiei lor. Desigur, noul cunoscut era mult mai în vârstă, cu o diferență de 17 ani. Nu este o glumă. Apoi Iulia a realizat că se simțea confortabil și plăcut alături de el, de Oleg era experimentat, inteligent, atent, știa ce să-i spună Iuliei și cum să o motiveze. Uneori, desigur, în viziunea fetei, Oleg mergea prea departe, amintindu-i de tatăl ei, dar în general și-a arătat doar grija față de ea în orașul mare. Cei doi s-au întâlnit timp de doar 4 luni, până când Oleg i-a cerut oficial mâna și inima. Cred că căsătoriile sunt făcute în ceruri și nu trebuie să ne cunoaștem toată viața pentru a înțelege că ești potrivită pentru mine, a spus bărbatul, strângându-i cu bâlâândețe încheieturile. Iuliei îi plăcea foarte mult că Oleg avea grijă de ea. El a stabilit imediat că, deoarece era mult mai în vârstă și fiind bărbat, nu era rușine să știe unde merge ea, cu cine și până la ce oră. Oleg o controla discret, cu cine se întâlnește Iulia, cu cine se împrietenește și cum își petrece timpul liber. De altfel, nu avea aproape deloc timp liber. Dacă Oleg putea, venea imediat la Iulia și erau împreună. Oleg se îngrijea ca Iulia să poarte o pălărie călduroasă în zilele friguroase și se îngrijea ca ea să nu-și ude picioarele dacă ploua afară.
Eu nu sunt o fetiță mică, râdea Iulia. Trebuie să mă îngrijesc și să am grijă de tine, răspundea Oleg. Și tu încearcă să faci astfel încât să nu-mi fac griji prea multe pentru tine. De ce ai mai purtat din nou această jachetă ușoară prostească? Câte ori trebuie să-ți spun că dacă e frig afară, nu trebuie să te îmbraci provocator pentru a atrage băieți cu aspectul tău. Poartă un palton lung și cald și să nu mai văd cum te plimă cu acest petic de material. Iulia se convingea că acesta era un mod de îngrijire și grijă. Iubitului îi păsa să nu se îmbolnăvească. Așa că toate ținutele ei ușoare au dispărut din garderobă ca și cum nu ar fi existat. Fetei îi plăcea să-i facă pe plac lui Oleg, așa că atunci când el i-a cerut în căsătorie, a spune că Iulia era fericită nu ar fi fost suficient. Se temea foarte mult că, dacă tatăl ei va afla despre relația ei cu un bărbat, mai ales unul atât de matur, nu va scăpa de pedeapsă. Totuși, dacă Oleg o cere de soție, înseamnă că nu este doar un băiat, ci un adevărat logodnic, iar între ei poate exista o altă apropiere. Cu logodnicul poți face totul, tatăl nu are de ce să se plângă. Tot acest timp, Iulia a menținut relații foarte superficiale cu părinții ei. Tatăl nu a putut să ierte plecarea priită în ciuda interdicției sale. Dar în ultimele 6 luni, tatăl a început să se îmbolnăvească puțin, bolile cronice și-au spus cuvântul și, conform mamei, s-a mai îmbâlânzit. Așa că atunci când fiica rătăcită a anunțat că se va căsători și i-a invitat pe părinți la nuntă, tatăl nu a început să o învăluie cu cuvinte urâte și a fost de acord să vină. Totuși, el a privit cu un ochi rău pe ginerele său, iar privirea aceasta nu promitea nimic bun pentru Oleg, noroc că Iuliei, cu un efort incredibil, i-a reușit să-i țină pe tată și pe tânărul soț departe unul de celălalt pe toată durata ceremoniei, altfel nu ar fi scăpat de o serioasă clarificare a relațiilor. Ai găsit un bătrân care te va îndoi prin toate colțurile. Așa a spus tatăl, imediat ce a rămas singur cu fiica sa. Ține minte, Iulie, eu nu te-am împins la căsătorie și nu ai ce căuta acasă. Nu ne mai trebuia să ne facem de rușine în sat. Tată, nu mă voi întoarce acasă, pentru că eu și Oleg ne iubim, explica răbdătoare Iulia, iar în sufletul ei trăia frica. Ce se va întâmpla dacă tatăl va spune acum să se pregătească și să plece acasă? Este atât de autoritar, încât nu ar rămâne nimic din ea. Dar tatăl nu a spus. Înainte de plecarea în sat, el a repetat încă o dată că fiicei îi este închis drumul spre casa natală pentru totdeauna, pentru că a ales să studieze în capitală și să se căsătorească în loc să rămână în satul natal și să-și construiască viața așa cum ar fi trebuit. A manifestat, în general, o voință criminală. Îți doresc fericire cu acest bărbat, a încurajat-o tatăl la despărțire. Cel mai important, nu-i permite să te lovească. Așa a fost sfatul foarte îndoielnic pe care l-a primit mireasa. Totuși, i-a fost greu să nu râdă. Oleg era, desigur, sever, totuși era un bărbat matur, iar lângă ea era o tânără firavă, dar cu siguranță nu va ridica mâna. Oleg venea dintr-o familie decentă, mama lui era foarte calmă și echilibrată. Și era greu de imaginat acest bărbat care ar începe să-și lovească soția. Tată, eu și Oleg vom fi bine, a spus Iulia în sinea ei, nu pentru a fi auzită de tatăl plecat, ci pentru a înțelege ea însăși. Totuși, spre marele ei surprindere, primul lucru de care a trebuit să se despartă în căsătorie a fost studiul la universitate. Rosa Petrovna își strângea buzele cu o intensitate tot mai mare de fiecare dată când discuția ajungea la necesitatea de a se pregăti pentru studii. Femeile căsătorite și respectabile, fetița mea, se îngrijesc mai întâi de toate de confortul și binele soțului, îi spunea ea Nurorii cu o voce bâlâândă. Dacă vrei să obții o educație superioară, trebuie să înveți, nu să te uiți în jur și să te joci. Acum, când un bărbat a început să îți acorde atenție, te rog să te comporti ca o soție. Dacă Iulia încerca să se opună sau să plângă în fața soțului ei, răspunsul era întotdeauna dur. Spune-mi, te-a crescut mama ta cu diplomă și s-a ocupat de gospodărie? Nu? Atunci nu mai plânge și nu ne mai face milă, nici mie, nici lui Oleg, dacă ai decis să te căsătorești, trebuie să te ocupi de gospodărie sau să câștigi bani. Nu există a treia opțiune în căsătorie, Iulie, nu există. Dacă nu există, atunci nu există. Iulia a cerut o pauză academică, mințindu-le pe Oleg că și-a retras definitiv documentele. Era greu pentru o fată să renunțe la visul de a obține diploma mult așteptată și meritată. Oleg a angajat-o pe Iulia la biroul său, unde lucra ca secretară, aducând și luând lucruri. Desigur, acum se numea manager de birou, dar esența nu se schimba. La ce altceva putea să aspire Iulia fără educație?
Dar aducea bani în familie, iar acest lucru era un motiv de mândrie. Iulia se simțea ca și cum ar zbura. Rosa Petrovna a apreciat foarte mult că nora ei nu mai era, după cum spunea ea, o piatră de moară pentru Oleg. Corect, Iulie, ai să fii o soție bună. Când te voi învăța tot ce trebuie, murmura femeia. Acum hai să învățăm să ne ocupăm de gospodărie. Iulia a crezut întotdeauna că este destul de pricepută în tot ce ține de gătit și curățenie. Cu un tată ca al ei, nu aveai cum să te joci. Își amintea cum tatăl ei ștergea cu un batiste albă plintele și colțurile pentru a verifica cum își face fiica curățenia. De asemenea, îi plăcea să apară brusc în bucătărie pentru a vedea dacă și-a prins părul înainte de a începe să gătească supa. Dar Rosa Petrovna nu a fost mulțumită de abilitățile pe care Iulia le-a adus din casa părintească. Curăț cartofii prea prost, a explicat ea imediat. Uite ce coajă groasă rămâne. Fiul meu va trebui să muncească doar la taraba de legume de sub casă. Și de ce arunci înapoi puiul din care ai fiert supa? Trebuie să-l scoți, să-l descompui în fâșii și să gătești un fel secundar din carne. Chiar ne-a picat o noră atât de risipitoare? Iulia doar și-a ridicat umerii. Deci nu trăiau în lux, nu făceau 22 de feluri de mâncare și compot dintr-o bucată de carne. Așa m-a învățat mama, a spus timid fata. Dar nu te mai răzvrăti, te rog, în fața celor mai mari, când încearcă să te învețe. Fără niciun motiv, soacra s-a năpustit asupra ei. Fac un lucru bun pentru tine, ca Oleg să nu te critice, iar tu îmi plătești cu nerecunoștință? Fata nefericită nu putea înțelege ce a făcut greșit, căci nu a fost obraznică cu soacra, nu a răspuns și nu s-a certat cu ea. Iar seara, când Oleg a pășit în casă și a luat cina, Rosa Petrovna i-a spus imediat fiului ei că a avut un conflict cu nora în timpul zilei și că îi cere să ia măsuri. Te-am adus în casa mea, iar tu îi vorbești mamei mele? Oleg vorba foarte încet, dar din tonul vocii lui, Iulia voia să se ascundă cât mai departe. Țărâncuța! Ea este o țărâncuță. Nimeni nu o insultase vreodată pe Iulia, iar fata a încercat să se apere, să explice cum au stat lucrurile și că nu este vinovată, că nu a avut intenții rele. Îi cred pe mama, iar pe tine nu te pot crede încă, a spus bărbatul, tăios. Pentru prima dată ai avut noroc, hai să uităm acest episod. Dar dacă mama spune din nou că deschizi gura la ea, vei regreta că te-ai născut. La câteva minute după aceea, Oleg părea că a uitat de ceartă și totul a fost ca de obicei, iar Iulia era ca într-un stupor și nu putea să se dezmeticească din cuvintele lui dure și reci. Oleg, iubitul ei, bărbatul ei grijuliu, tocmai o amenințase? Ei, ce ai, draga mea, nu te supăra. Oleg a atins-o ușor cu un deget în coastă, iar Iulia a sărit de surpriză. Nu crezi că îți voi permite să o supărești pe mama mea? Eu nu am supărat-o. A strigat fata cu lacrimi în ochi. Iată, iar te apuci de ale tale? Oleg s-a încruntat, iar Iulia a văzut clar că el era foarte nemulțumit. Ne-am înțeles deja. Nu mai face pe nevinovata. Oricum, eu îi cred pe mama. Fă tot ce spune ea și va fi totul minunat, ai înțeles? Ești deșteaptă, știi să asculți și să auzi. Cuvintele au sunat ca o amenințare, dar Iulia a preferat să nu observe. Viața a continuat cu suișuri și coborâșuri. Cumva, treptat, Oleg, cu bâlândețe, cu șiretenie și uneori cu ultimatumul directe, a îndepărtat-o pe Iulia de toate prietenele ei, atât de cele pe care și le-a făcut la universitate, cât și de cele cu care a interacționat din vremea când locuia cu părinții. De ce are nevoie o femeie căsătorită de prietene? Se plângea Rosa Petrovna. Iar dacă Iulia încerca să discute această întrebare cu soțul ei, cea mai bună prietenă este Perna. Așa că, draga mea, Oleg se exprima și mai simplu și direct. Dacă te-ai căsătorit, atunci trebuie să te îngrijorești doar de soțul tău și de cum te tratează. Știu eu prietenele tale, care umblă după bărbați și caută pe cineva mai bun și mai bogat. Ce, și tu ești la fel și vrei la fel? Oleg părea atât de supărat, încât Iulia l-a îmbrățișat imediat, s-a lipit de el și a început să-l convingă pe iubitul ei că nu va schimba niciodată pe el cu alt bărbat. Dacă nu ai nevoie de alt bărbat, atunci nu ai nevoie nici de prietene, a observat soțul cu greutate. Dacă nu ai nimic de făcut și ai mult timp liber, mai bine ai curățat pe undeva sau ai gătit ceva neobișnuit. Așa era mereu. De îndată ce Iulia începea să viseze, Oleg sublinia imediat că noua ei funcție de soție este, în primul rând, treburile gospodărești și că nu trebuie să trăiască o viață fericită. Dar acestea erau doar floricele.
Aproape cu o lună în urmă, Iulia, după ce a primit salariul, nu s-a putut abține să nu intre într-un magazin bun de îmbrăcăminte și să cumpere tot felul de haine. Și pentru ea și pentru Oleg, reducerile de Vinerea Neagră erau atât de mari încât, după ce s-a gândit bine, Iulia a decis să cumpere și ceva pentru soacra ei, în principal pentru a nu fi certată de Rosa Petrovna. Dar totul a ieșit complet diferit. De îndată ce fata a desfăcut cumpărăturile și le-a arătat rudelor ce a adus acasă, pe capul nefericitei Iulia s-a abătut o furtună de indignare. Ce, crezi că e bine să cheltuiești bani pe prostii? Rosa Petrovna agita în aer șarfa cumpărată pentru ea, ținând-o cu 2 degete, ca și cum ar fi fost un șarpe veninos. Adică fiul meu muncește zi și noapte pentru a aduce un ban în casă, iar tu cheltuiești așa? Iulia nu înțelegea de ce o eșarfă în plus, care, între noi fie vorba, nu costa atât de mult, putea provoca o astfel de repulsie. Dar și mai mult o deranjau cumpărăturile pe care Iulia le-a făcut pentru ea însăși. Și pentru cine te-ai gândit să te îmbraci în rochia asta? Am cumpărat-o pentru a-i plăcea lui Oleg. Iulia era complet copăleșită. Înțelegea că chiar și pentru a răspunde la întrebările Rosei Petrovna, putea fi certată, căci în cuvintele ei putea să nu existe suficient respect pentru femeie. Soțul trebuie să-i placă prin faptele sale, nu prin hainele pe care le îmbracă ca o femeie ușoară. A strigat din nou soacra. Și pentru Oleg ce ai adus? Puloverul moale și gri a zburat imediat pe podea. L-am îmbrăcat pe fiul meu ca pe un bărbat adevărat, iar tu ai adus ceva de care e rușine să te arăți pe stradă. Recunoaște că ai vrut să-l faci pe Oleg un prost sub papuc care va purta ce îi aduce soția. Și nu contează că toate acestea sunt produse de proastă calitate și doar pentru a fi ieftine. Iulia a fost pur și simplu uimită de modul în care Rosa Petrovna a distorsionat toate intențiile ei bune. Merită să spunem că după acest incident, cardul de salariu al fetei a ajuns în portofelul soțului ei. Va fi mai bine, o sfătuia Oleg, dacă nu o vei face pe mama mea să se simtă nervoasă. Ea este pentru mine cea mai dragă persoană din lume. Nu te supăra, Iulie, dar nu voi tolera cum îți bagi mama în groapă cu comportamentul tău. Și Iulia a trebuit să se conformeze. Nu doar că și-a dat cardul, dar acum trebuia să-i ceară lui Oleg chiar și pentru transport, iar fiecare cheltuială trebuia să fie notată într-un carnet special, dacă soțul îi dădea bani pentru cumpărarea alimentelor. Singurul punct luminos era că Oleg îi dădea din ce în ce mai rar bani și prefera să cumpere el însuși produsele necesare. Iulia nu mai contesta. De fapt, de când Oleg a început să meargă singur la magazine, alimentația lor a devenit mult mai proastă și monotonă. Dar soțul era liniștit, iar soacra nu o mai deranja cu privire la economii. Iulia a observat că Rosa Petrovna își temea și fiul. Când nu era motiv de ceartă, Oleg era un soț minunat și un iubit pasional. Se îngrijea ca Iulia să fie caldă, luminoasă și confortabilă, nu uita să-i facă soției mici cadouri plăcute, îi spunea complimente, iar toate fetele de la muncă îl priveau cu invidie pe tânăra femeie. Oleg al tău este un adevărat aur. Ce noroc ai avut să-l prindi? Întrebau colegii lui Iulia. De fapt, nu avea ce să spună pentru că altfel decât noroc, nu putea numi un astfel de soț. Nu doar că era un locuitor al capitalei, dar nu avea nici căsătorii anterioare, nici copii din acesta, fără probleme materiale, datorii sau credite, muncitor și fără vicii. Cu alte cuvinte, un adevărat jackpot care i-a revenit ei. Dar mama, care era mereu între soț și soție, La caracterul complicat al Rosei Petrovna, Iulia se obișnuise deja și știa exact ce trebuie să facă și să spună pentru a fi mulțumită în această casă. Mai mult, căsătoria lui Iulia provoca invidie și mai mare printre cunoscuții ei cu care a crescut în același sat. Desigur, nu mai era posibil să mențină o comunicare prietenoasă completă, dar dacă fetele totuși comunicau între ele pe rețelele sociale, știrile pe care le afla Iulia erau foarte asemănătoare. Maria s-a despărțit de soțul ei pentru că o bătea. I-a și rupt un dinte, îți dai seama? Și toate acestea pentru că a suspectat-o că s-a jucat cu Vasile, combinatorul, scria una dintre prietene. Deși el însuși, era un câine adevărat. Alte fete se plângeau că se descurcă de la un ban la altul cu o mulțime de copii, pentru că soțul nu doar că nu lucrează, dar mai și bea ca un nebun. Iar dacă Iulia răspundea că soțul ei nu a fost niciodată beat, nu o credeau. Un bărbat normal nu poate să nu bea. Verifică-le, poate e codificat sau vreo victimă. I-a sugerat odată o fostă colegă de clasă. Ce, nu bea deloc? Chiar și de sărbători? El nu bea niciodată, răspundea Iulia cu mândrie. Poate pentru că lucrează ca șofer?
Știi cât de atent este pe drum? Niciodată nu încalcă regulile. Și nu ia alcool deloc, indiferent de motiv. Iar dacă e în concediu sau în weekend, nici atunci nu bea? În acest mesaj vocal, Iulia a auzit clar invidia. Fetele se plângeau că bărbații lor pot privi în altă parte și că pentru a împiedica să înșele, trebuie să depună mult efort. Soțul ei, Oleg, nu era deloc interesat de alte femei, în acest lucru Iulia era sigură, iar imediat după muncă se grăbea acasă. Iar dacă mai luăm în considerare că acum a preluat misiunea dificilă de a asigura familia cu produse, atunci un astfel de soț trebuia să fie pus pe un piedestal și respectat în toate felurile. Chiar și părinții fetei nu-l mai certau pe ginerele lor. De fapt, nici nu comunicau foarte des și fragmentat. Oleg s-a asigurat că soția lui se intersectează cât mai puțin cu tatăl ei autoritar. Draga mea, de ce să te rănești singură? Mi-ai spus că nu este un om, ci un adevărat monstru. Spune-i tatălui tău că soțul tău îți interzice să suni părinții. În general, dă-mi totul pe mine. Pentru liniștea ta, voi suporta asta, crede-mă. Iulia a râs la început, dar apoi a realizat că glumele sunt glume. De fapt, Oleg îi interzice multe din lucrurile pe care și le-ar dori. De parcă ar fi pentru binele ei, dar totuși. Un sentiment de ambivalență o roade pe tânăra femeie din interior. Încă din copilărie, i s-a spus că aceasta este sarcina soțului, să aibă grijă de ea și să o protejeze. De ce se simte uneori atât de incomod în brațele lui Oleg, care uneori îi amintesc de menghine? Dacă Iulia era nemulțumită de ceva, se certa în sine pentru asta. De fapt, cum poate să se supere pe un bărbat atât de minunat? Ce-i lipsește? Grijuliu, bun, câștigă pentru ea, se străduiește, iar ea se supără pe el uneori. După astfel de reflecții, fata se adresa lui Oleg cu o blândețe deosebită pentru a compensa dragostea insuficient exprimată față de el. După câteva luni, mai aproape de căldura verii, Rosa Petrovna a chemat Nora la o discuție deschisă. Spune-mi, te rog, de ce nu l-ai făcut încă fericit pe fiul meu cu un copil? Oleg este deja un bărbat destul de matur și mi se pare că este timpul să aibă grijă de copilul său. Nu știu de ce se întâmplă așa, a spus Iulia cu sinceritate. Nu ne-am gândit la asta. De fapt, aceasta este sarcina femeii, să rezolve astfel de probleme. A spus Rosa Petrovna cu reproș, uitându-se la nora ei. Oleg se gândește deja prea mult la diferite lucruri. De exemplu, cum să te hrănească și să-ți facă bine și confortabil. Așa că, te rog, ocupă-te de această problemă. Mi-ar plăcea să am un nepoțel în această viață. Iulia s-a obișnuit să ia cuvintele soacrei ca pe o direcție de acțiune și, prin urmare, după câteva zile, alegând un interval în programul ei aglomerat, a fugit la consultația feminină din zonă. Nu pot să vă spun nimic bun sau rău. O femeie obosită de aproximativ 50 de ani a scos mănușile de unică folosință de pe mâini și i-a spus pacientei să se îmbrace. Să vedem ce spune analiza ta. După rezultatele examinării și ecografiei, totul părea să fie în regulă. Deci pot rămâne însărcinată? A întrebat timid Iulia. Poți face orice, dar dacă nu rămâi însărcinată timp de mai mult de un an, atunci te aștept pentru o reexaminare, a murmurat doctorița, fără să-și ridice privirea de la fișa medicală a Iuliei. Un astfel de răspuns, desigur, nu a mulțumit-o pe fată. Ce îi va spune lui Oleg când ajunge acasă? Că trebuie să încerce încă 6 luni și doar apoi, dacă ceva nu este în regulă, să meargă la doctor? Rosa Petrovna a lăsat să se înțeleagă că nu va tolera absența nepoților în familia lor. Și nu trebuie să te îndoiești prea mult de cine va fi considerat vinovat pentru lipsa copiilor. Iulia mergea încet spre casă. A decis să nu ia microbuzul, pentru că distanța până acasă era de doar 20 de minute de mers pe jos. Fata trebuia să se adune și să se calmeze, iar Oleg nu va fi acasă prea curând. Astăzi avea o ieșire în teritoriu, așa că soțul se va întoarce doar după lăsarea întunericului. Iulia nu a observat cum a început să viseze. Poate că peste un an, ea și Oleg vor avea deja un copil mic și va putea să se plimbe cu căruciorul? Interesant, va fi băiat sau fetiță primul în familie. Telefonul a sunat atât de brusc încât Iulia a sărit, ieșind din lumea dulce a visurilor ei. Mama suna, iar asta nu prezicea nimic bun. Cu voce tremurândă și bâlbâindu-se, mama a spus că acum 2 ore tatăl ei a avut un atac de cord și a fost dus la capitală. Dacă poți, du-te să-l vezi pe tata, a cerut femeia cu lacrimi în ochi. Îți amintești că autobuzul nostru nu circulă în fiecare zi și nu întotdeauna pot să mă adaptez la programul lui. În general, ne bazăm foarte mult pe tine, Iulie. Iulia nu voia să-l piardă pe tatăl ei.
Nu era pregătită pentru asta. Da, în adolescență, uneori, în momente de furie, se gândea că îl urăște pe tatăl ei pentru că era un tiran. Dar să-l piardă așa, să-l piardă atât de devreme. Iulia a aruncat o privire la ceas. Dacă acum 2 ore ambulanța l-a dus pe tată, înseamnă că au ajuns deja la spitalul regional și poate să-l viziteze pe tată. Decizia a fost luată instantaneu. Iulia a trecut pe partea cealaltă a drumului, s-a urcat în microbuz și s-a îndreptat spre locul unde o aștepta tatăl ei. Pe drum, a sunat de câteva ori pe Oleg pentru a-i spune că se va întoarce mai târziu și că nu va ajunge acasă imediat, dar soțul, din păcate, nu a răspuns. Așa se mai întâmpla, dacă era la muncă, iar Iulia era prea agitată de evenimentele care s-au întâmplat cu tatăl ei pentru a-i acorda acestui lucru o atenție suplimentară. Din fericire, doctorii au liniștit-o pe tânăra femeie când a ajuns la spital. Starea tatălui ei era încă instabilă, dar prognozele erau destul de optimiste. Și în viață se mai întâmplă așa ceva, i-au spus ei. Încercați să nu-l stresați și, cu un tratament corect, se va recupera rapid și garantat. Iulia a stat câteva ore la tatăl ei. La început a stat sub salon și a așteptat ca doctorul să aducă verdictul final, iar apoi, cu lista de medicamente, a alergat la cea mai apropiată farmacie. A uitat să mai sune soțul și să-l avertizeze că se va întoarce mai târziu de la muncă. Telefonul ei s-a descărcat, iar Iulica a realizat asta deja în microbuz, pe drumul spre casă. De îndată ce a pășit în casă, a ieșit Rosa Petrovna din bucătărie. Și s-a năpustit imediat asupra nurorii. Ce îți permiți, curvă? Oleg deja s-a întors de mult acasă, iar pe masă e gol. Nu are cină, pentru că tu umbli nu se știe pe unde. Te-a tras la fapte mărețe? Doar 6 luni cu coada în căsnicie și tu deja ți-ai găsit alt bărbat? Acum îți explic totul, Rosa Petrovna, a fluturat Iulia cu mâinile, iar în acel moment a ieșit Oleg din cameră. Ce ți-am spus? Ți-am spus că ești soția mea și trebuie să mă întâmpini acasă, nu să umbli după amanți. Bărbatul striga atât de tare încât Iuliei i-a fost frică. La început am fost la consultația de femei, încercând confuz să-i explic lui Iulia motivele întârzierii mele. Apoi tataci. Tata a ajuns la spital și am mers să-l vizitez. Știm noi ce fel de tată ai vizitat. A șuierat cu dispreț soacra, îndepărtându-se în cameră. Deci, înțeleg că ți-ai găsit un bărbat simpatic chiar la consultația de femei? Probabil că ai mers acolo special pentru asta? Iulia și-a ridicat ochii spre soț, ca și cum l-ar ruga pe Oleg să o creadă și să-i permită măcar să-și exprime punctul de vedere. Oleg, tatăl meu este în spital și chiar nu am putut să mă întorc mai devreme. Te-am sunat de câteva ori, dar tu pur și simplu nu ai răspuns. Dacă vrei, putem merge împreună la tata. În loc de răspuns, Oleg a ridicat mâna, iar brusc, obrazul drept al Iuliei a fost ars ca de foc. De la acea palmă, capul fetei s-a clătinat neputincios pe gâtul subțire, iar Iulia a fost pe punctul de a cădea. Oleg! A strigat ea, apăsându-și palma pe obraz. Îți mai dau o palmă dacă continui să strici. Oleg s-a aplecat spre soția sa, a prins-o de umeri și a început să o zguduie. Ți-am spus să nu te mai furișezi după muncă, ci să vii acasă. Dar am fost la consultația de femei. A plâns Iulia. Nu voia să plângă, lacrimile curgeau pur și simplu pe obraje. Apoi mama m-a sunat și mi-a spus că tata. A spus că tata. Nu-mi minți, nenorocită. O altă palmă, de data aceasta pe obrazul stâng, și din nou capul Iuliei s-a clătinat neputincios, atât de tare, încât a lovit cu putere ușa. Oleg, ce faci? A strigat Iulia cu groază. Până în acel moment, soțul nu ridicase mâna asupra ei, iar ea nu-și putea imagina că Oleg ar fi capabil de o astfel de brutalitate. Dacă nu încetezi să strigi acum, te voi sufoca, ai înțeles? Buzele lui Oleg se strâmbau într-un zâmbet urât, iar fața lui era de un roșu intens. Pe obraje apăreau pete purpurii neplăcute, iar pe obranii bărbatului jucau mușchii, iar Iulia a preferat să încuviințeze. A discuta cu un bărbat în această stare era periculos. Oleg a făcut un pas înapoi și a observat mulțumit rezultatele muncii sale educaționale. Dacă mai vin acasă și văd că tu nu ești încă aici, iar telefonul tău este închis, atunci să te gândești la tine, a spus bărbatul cu gravitate. Te iubesc și m-am căsătorit cu tine pentru a forma o familie puternică, nu pentru a-mi prinde soția în alte paturi. Sau în acele, cum le numesc, consultații. Știm noi despre ce vă consultă acolo, șalaf. Dar eu, cuvânt de onoare, nu-gi. Iulia se temea să vorbească, pentru că putea prinde o nouă palmă, dar în același timp nu putea tăcea. De ce Oleg gândește atât de rău despre ea?
Ascultă-mă încă o dată dacă nu ai înțeles. Bărbatul s-a aplecat din nou spre ea, iar Iulia a realizat că a încercat în zadar să se apere. Nu-mi pasă ce ai avut tu. Data viitoare, la momentul întoarcerii mele, trebuie să aleră cu un zâmbet fericit spre ușă să mă întâmpini, iar pe masă trebuie să fie o cină delicioasă. Ai înțeles? Acea seară nu semăna cu toate celelalte. Rosa Petrovna și fiul său glumeau mult și râdeau, iar Iulia se simțea ca și cum ar fi fost scufundată în apă. Și o durere de cap foarte puternică o chinuia după palmele pe care soțul ei i le-a dat cu generozitate. Trebuie să spun că Oleg a considerat că simpla prezența a socrului în spital nu era un motiv suficient pentru a merge acolo? El a refuzat să-l viziteze pe tatăl Iuliei și i-a interzis și ei. Te-ai căsătorit cu mine, așa că trăiești cu mine. Nu ai ce căuta prin spitale, a spus bărbatul, ca și cum ar fi tăiat. Dacă mama ta vrea să vină singură să-și viziteze soțul. Și apoi, Iulia înțelegea că este complet inutil să-i dovedească lui Oleg și să insiste că vrea să-l viziteze pe tatăl ei. Vrea oare, dacă acolo aproape cu siguranță nu va primi niciun sprijin, iar problemele cu soțul ei, se poate spune, sunt asigurate? Tata a întâmpinat-o astăzi rece, așa că Iulia a fost aproape împăcată cu cerințele soțului. Dacă Oleg nu ar fi fost atât de ostil, atunci, desigur, ar fi vrut să-l viziteze pe tatăl ei în spital, dar dacă nu... Și din nou viața a mers pe calea ei. Din fericire, tata Iuliei s-a dovedit a fi suficient de puternic și după 10 zile a fost externat din spital. Dacă părinții ei s-au supărat pe abordarea pe care fiica a demonstrat-o, nu au spus nimic. Comunicația dintre ei a rămas foarte superficială, ceea ce l-a bucurat pe Oleg, relația lor cu soțul a devenit din nou calmă și uniformă, ca și cum acel episod neplăcut și urât nu ar fi existat. Iartă-mă, iubita mea. Trebuie să înțelegi că m-am îngrijorat foarte mult. Oleg îi săruta fața și gâtul soției, justificându-se pentru comportamentul său din acea seară. Nu te voi mai lovi niciodată, dar te rog, nu mă face să fiu gelos și să sufăr. Mă străduiesc foarte mult să fiu un soț bun. Fac totul pentru tine. De ce ai ignorat toate rugămințile mele? Soarele meu, dar am încercat să-ți comunic. A șoptit Iulia abia auzind, temându-se că această idilă se va întrerupe acum. Nu trebuia să pleci nicăieri fără mine. Oleg a strâns-o de încheietura mâinii cu o mână și cu cealaltă a alunecat pe corpul fetei. Ești soția mea, iar dacă trebuie să merg undeva, trebuie să mergem împreună, înțelegi? Suntem o familie. Înțeleg, dragul meu, voi face exact așa. Iulia nu a contestat. Iulia a înțeles că trebuie să fie de acord. Iar la începutul lui august, fata a realizat că este însărcinată. A reușit să simtă asta chiar înainte de primul test pozitiv. Pur și simplu, intuitiv, la nivel emoțional și senzorial. Nu a vrut să-l bucure pe soț înainte de vreme și, alegând momentul, a cumpărat o testare specială din farmacie. Acum în mâinile ei se afla o fâșie de plastic pe care apăreau clar 2 semne roșii. Deoarece atât Rosa Petrovna, cât și soțul ei au întrebat deja de câteva ori dacă Iulia intenționează să se trateze pentru infertilitate, fata dorea foarte mult să aducă această veste familiei cu pompă și strălucire. În visele ei se vedea fericită și mulțumită, pentru că Oleg cu siguranță se va bucura că va deveni tată. În visele despre zilele fericite care cu siguranță vor veni, Iulia și-a închis ochii și nici nu a observat când a adormit pe canapea. Când s-a trezit, afară se întuneca. Grăbindu-se să-și strângă părul, tânăra femeie s-a dus în bucătărie. Rosa Petrovna plecase astăzi la o veche prietenă, iar Oleg urma să se întoarcă în orice moment și nu trebuia să permită sub nicio formă să-l întâmpine cu masa goală. Desigur, nu a reușit. A trebuit să se scuze foarte mult în fața soțului și să promită că cina va fi gata foarte curând, iar între timp el poate să facă un duș și să se odihnească. Cum se face că așa se întâmplă, spune-mi, te rog, se strâmbă Oleg. Înțeleg totul, dar tu ai revenit de la muncă mult mai devreme decât mine. Nu cumva mama mea ți-a spus că trebuie să-ți iubești soțul? Te iubesc foarte mult, Oleg. Iulia se simțea atât de fericită încât nici măcar cuvintele insistente ale soțului nu o supărau acum. Și vreau să-ți spun că vom avea un copil. Cine va fi al nostru? S-a uitat la ea Oleg cu o întrebare. Încă nu știu cine-ci. S-a rușinat puțin Iulia. Poate un băiat, poate o fată. Important este că sunt însărcinată. Spre dezamăgirea ei, Oleg nu a făcut absolut nimic pentru a-i arăta că își dorea acest rezultat. Și ce vei face acum? A murmurat bărbatul pentru sine.
Iulia a simțit imediat schimbarea de dispoziție a soțului, iar bucuria lui părea să dispară ca prin magie. Parcă nu ar fi fost nimic. Mă voi înscrie la consultația de femei, voi urma toate indicațiile medicului, a murmurat ea, privindu-și ochii în jos. În acel moment, Oleg s-a uitat foarte atent la ea și a spus: "Când te duci la consultația ta, ia-o cu tine pe mama mea." "De ce?" S-a mirat Iulia de asemenea cerințe. "Mă descurc singură, nu este nimic complicat." Dar deja în minutul următor, fata a regretat din toată inima că a spus asta. Cum a putut să uite? Oleg nu poate suporta să audă nici măcar un cuvânt în plus, pentru că el interpretează totul în felul său. "Înseamnă că mama are dreptate că la consultație te duci doar pentru a-ți deschide picioarele în fața bărbaților," a tunat bărbatul. "O femeie normală nu s-ar duce acolo fără motiv." Iulia se uita la el cu ochii mari de uimire. "Iubitul meu, data trecută am fost la o doctoriță femeie. Cred că și de data aceasta va fi la fel." "Ca să fie la fel, trebuie să o iei cu tine pe mama mea," a spus Oleg, aplecându-se expresiv spre soție. Nu a spus niciun cuvânt despre faptul că este fericit de statutul său de viitor tată. Iulia se uita la Oleg, iar în adâncul sufletului ei se învârteau îndoieni. Încă de dimineață, totul era minunat între ei. Nu se puteau despărți unul de celălalt când se sărutau înainte de muncă. Oleg îi se părea înruchiparea tuturor calităților masculine. Puternic, inteligent, curajos, grijuliu. Își dorea atât de mult ca această recunoaștere că așteaptă un copil să marcheze începutul unei noi epoci în viața familiei lor fără reproșuri și probleme reciproce. Și acum, se pare că întrebările controversate vor deveni și mai multe. Și, în fond, nu era vina ei. Rosa Petrovna, când s-a întors de la vizite, nu s-a bucurat prea mult de viitorul nepot sau nepoată. "Oleg, trebuie să rezolv neapărat problema locuinței," i-a spus ea, adresându-se fiului. "În primul rând, aici este puțin loc, iar în al doilea rând, am nevoie de liniște. Dacă aici va plânge un bebeluș..." Mama. Pentru prima dată, Iulia l-a văzut pe Oleg supărat nu pe ea, ci pe soacra sa. "Ce pot face? De unde să iau bani pentru un apartament? Crezi că îi desenez sau ce? Bine, nu te mai enerva. Rosa Petrovna l-a mângâiat pe Oleg pe mână pentru a-l calma. "Atunci ai grijă ca soția ta să fie pregătită pentru nașterea copilului și să știe ce să facă pentru a nu plânge, pentru a se comporta decent." Iulia își putea imagina cu greu un bebeluș educat care nu plânge, pentru că a fost învățat asta. Da, visele roz se evaporau foarte repede din capul ei creț, iar fata înțelegea că, așa cum se spune, s-a băgat până la gât. Dacă înainte era responsabilă doar pentru sine și totuși nu avea viață, acum totul se va agrava de 100 de ori. Undeva în adâncul sufletului, Iulia spera că măcar părinții o vor felicita cu viitorul copil. Dar și aici, fata a avut parte de o dezamăgire. Tata i-a spus fiicei să-și amintească că este o femeie măritată și să aibă grijă de focul familiei, pentru că nu are unde să se întoarcă, mai ales cu un copil în brațe. Iar mama, la rândul ei, neavând curajul să meargă împotriva soțului, i-a amintit Iuliei că este responsabilă pentru viața ei. În general, încă de la începutul sarcinii, tânăra femeie a înțeles că poate conta doar pe ea și pe soțul ei. Și aghici starea de spirit a soțului dinainte era pur și simplu imposibil. Nu, Oleg, desigur, se străduia din răsputeri să fie bun, drăguț și afectuos. Se poate spune chiar că a devenit mult mai atent și răbdător. Doar că Iulia se îngrijora foarte mult că, odată cu nașterea copilului, vor începe inevitabil certurile. Căci un băiețel sau o fetiță vor anunța cu siguranță despre sine. Iar Rosa Petrovna a arătat deja că nu va tolera asta, că vrea liniște și liniște. La consultația de femei, Iulia mergea aproape sub escortă, care consta în principal din soacra ei. Rareori se alătura lor însuși viitorul tată fericit. Aceste vizite erau percepute de Oleg și mama sa ca o sărbătoare. Le plăcea foarte mult să știe că în curând va apărea un copil. Iar fata se simțea ca un prizonier, însoțit de gardieni. Odată, când Oleg avea o dispoziție deosebit de bună și o îmbrățișa cu bâlândețe pe soția sa, Iulia a îndrăznit să întrebe: "Iubitule, de ce ești atât de îngrijorat și nu mă lași singură nici măcar la doctor? Mi se pare că deja am dovedit că pot fi de încredere." "Nu mă duc la Polul Nord," distracția din privirea bărbatului părea să dispară. S-a uitat la soție cu o privire scurtă, ascuțită și a spus: "Crezi că trebuie să las totul să decurgă de la sine? Asta e moda tinerilor de azi? Adică dragoste liberă care este acum la modă.
Fie că vreau un cămin familial și aștept un copil de la soțul meu legal, fie că vreau să umblu pe unde apuc. Iulia, desigur, l-a convins imediat pe Oleg că nu s-a gândit niciodată să-l înșele, așa cum el se exprimă. Ești primul și singurul meu bărbat și vreau să fiu doar cu tine, a șoptit fata cu căldură la urechea soțului. Așa că pentru tine nu ar trebui să fie o problemă că merg cu tine, a răspuns Oleg. O femeie normală în locul tău s-ar bucura. Iulia nu a încercat nici măcar să-i explice lui Oleg că el o sufocă cu o astfel de grijă excesivă și îngrijorare față de ea. Un lucru este să te bucuri când soțul și soția planifică să meargă undeva împreună și reușesc. Cu totul altceva este să coordonezi cu Oleg și cu mama lui următoarea vizită la doctor, pentru că altfel Oleg va face un scandal universal. Profitând de faptul că el însuși a angajat-o pe Iulia, Oleg s-a asigurat că soția a trecut la jumătate de normă. De la acele mărunțișuri nu este niciun folos în bugetul familiei, dar măcar voi ști că ești acasă, în siguranță și căldură. Îmi pasă de tine, soțule, a adăugat Rosa Petrovna, deși nimeni nu o întrebase despre asta. Ai noroc cu Oleg. Și Iulia chiar credea că a avut noroc. Primele temeri după vestea sarcinii au trecut, fata s-a obișnuit cu noua sa stare și a început să privească viitorul cu mult mai mult optimism. Viața începea să se așeze. Oleg, fie pentru că s-a lăsat impresionat de starea ei, fie că într-adevăr dorea un copil, a devenit mult mai bâlând cu soția sa. Desigur, controlul total nu a dispărut, dar în rest, Iulia se simțea mai liberă. A început chiar să primească de la Oleg cadouri, deși mici, dar foarte plăcute. Ce să mai spunem, Iulia nu era răsfățată cu suveniruri. Rosa Petrovna la început se plângea că fiul a devenit foarte sentimental și risipitor, dar apoi a spus cumva, probabil că faci bine, Oleg, tot ce faci. Lasă-ți soția să aprecieze această atitudine a ta. În vremurile noastre se găsesc puțini bărbați care nu doar că își iau soțiile, dar le și răsfață cu tot felul de bunuri. Furtuna deasupra capului Iuliei a izbucnit brusc. În timpul unei vizite obișnuite la consultație pentru analize. La recepție, fetele i-au spus că doctorul ei a intrat în concediu medical și poate să se adreseze unui alt medic. Vyacheslav Genadievici va efectua consultația cu plăcere. I-au spus, dar în loc să meargă pe scări, Iulia s-a oprit ca înfiptă. Totul pentru că soțul ei, care până atunci stătea în spatele ei, a tras-o de mână spre ieșire. Nu ai ce căuta acolo, dacă e un bărbat, a murmurat Oleg în prima secundă, Iulia nu a crezut ce a auzit. Parcă nu era evul mediu ca să gândească așa. Iubitule, dar trebuie să mă duc la control, am programare. Dar în loc de înțelegere, la care Iulia se obișnuise în ultimele săptămâni și luni, a văzut din nou în fața ei un monstru în formă umană, care putea deveni Oleg. Iulia s-a împotrivit și nu voia să meargă, având întrebări acumulate pentru doctor. Și ce este de fapt această prejudecată? Ți-am spus, du-te imediat acasă, i-a șoptit Oleg la ureche. Nu mă face să te învăț minte în fața oamenilor. Poate că cineva ar fi trecut cu vederea aceste cuvinte, dar Iulia știa ce se află în spatele lor. Soțul o va pedepsi cu siguranță pentru neascultare, chiar dacă asta sună ciudat în vremurile noastre. Uită-te, te-ai dezlănțuit complet, murmura Oleg, așezând-o pe soție în mașină și pornind brusc. Te-ai gândit să te uiți la alți bărbați? Am avut dreptate că nu te pot încredința, altfel ai fi ajuns deja cu jumătate din oraș. Iuliei era frică și trist să audă asta. Oare o astfel de idilă care s-a așezat între ei în ultima vreme s-a risipit ca fumul? Oare s-a dovedit a fi o iluzie, un miraj? Credea că Oleg se pregătește să devină tată conștient și că și-a revizuit principiile de relație în familie. Se pare că așa părea. Acasă, bărbatul, ciudat, s-a liniștit, s-a calmat, dar nu și-a schimbat verdictul. Niciun bărbat ginecolog nu va fi lângă soția lui. El vrea asta și va obține. Iulia nu înțelegea de ce Oleg s-a enervat atât de tare. Chiar și soacra nu l-a susținut deschis pe fiul ei. Probabil că, dintr-un motiv sau altul, se temea de o schimbare atât de bruscă a comportamentului lui Oleg, care până atunci se schimbase în bine. Adevărul este că nici Iulia nu se pregătea să-l încurajeze, ci părea că plutește deoparte, fără a se amesteca și fără a risca să supere furia fiului. Atunci Iulia nu știa că până la momentul de cotitură în viața ei mai era foarte puțin, doar câteva zile. După acea vizită nereușită la consultația de femei, a fost sunată la muncă și i s-a cerut să vină, pentru că analizele pe care le-a făcut cu o zi înainte au îngrijorat doctorul. Auziți cuvântul înfricoșător, inflamație, Iulia a alergat la consultație chiar în pauza de prânz, ca întotdeauna fără să-l anunțe pe soț.
Dacă nu ar fi fost atât de îngrijorată pentru copil, nu s-ar fi îndrăznit să nu-l informeze pe Oleg, dacă nu ar fi fost atât de ocupat, ar fi răspuns la telefon. Dacă. Aceste dacă au decis soarta Iuliei. La consultație, viitoarei mame i s-a spus că o îndrumă la nefrolog pentru că analizele erau foarte proaste. Este posibil să aveți nevoie de spitalizare, o îndemnau pe Iulia. Dar nu trebuie să plângi, de ce te-ai lăsat așa? Se întâmplă tot felul de lucruri în viață, iar analizele proaste nu sunt sfârșitul lumii. Pur și simplu, nu trebuie să lași această situație să decurgă și totul se va rezolva. Orice inflamație amenință viața copilului și poate duce la avort, așa că ar fi mai bine să luați o decizie cât mai curând. Când Oleg a sunat-o și a întrebat unde umblă soția, Iulia, fără să stea pe gânduri, i-a spus tot adevărul, că se află la consultația de femei și că lucrurile nu merg bine. Și ce, ai mers acolo fără mine? A răcnit Oleg la telefon. Da, am avut o soție bună. Știi, despre astfel de oameni ca tine, bărbații cu care comunic, vorbesc. E slabă dinainte. Dacă Iulia nu s-ar fi îngrijorat pentru starea sănătății ei și a copilului din pântece, probabil că ar fi urmat obiceiul ei și ar fi răspuns cumva politicos pentru a atenua situația. Dar acum, viitoarei mame nu-i mai păsa de asta. Cum îți numești iahtul, așa va și naviga, a spus scurt viitoarea mamă la telefon și s-a îndreptat spre stația de microbuz. O furie necunoscută înainte se ridica în ea. Cât poate să o umilească și să o sperie. Nu a făcut nimic care să-l facă pe Oleg să o suspecteze de infidelitate și în seara aceasta va avea o discuție serioasă cu el. Chiar și eterna protecție a Rosei Petrovna nu-l va ajuta pe soțul ei. Iulia nu știa de unde îi venise această curaj, dar simțea în ea dorința și capacitatea de a muta munții. Iulia a reușit să se schimbe în haine de acasă și să-și stropească fața cu apă rece pentru a se aduna puțin. Când a sunat soneria, femeia se pregătea să facă o programare la medicul necesar. Dar nu a apucat să ajungă la ușă și a început să tremure de loviturile puternice. Deschide, curvă, știu că ești acolo. Vocea lui Oleg de dincolo de ușă nu prezicea nimic bun pentru tânăra femeie. Deschide, nenorocită, te-ai închis cu amantul? Îți voi arăta eu cum să te furișezi în paturile altora și să-ți deschizi picioarele în fața bărbaților. Oleg striga atât de tare, încât Iuliei îi venea să-și închidă urechile cu mâinile. Era totul atât de oribil și dezgustător. Și era rușine și în fața vecinilor, cu care reușise să se împrietenească. Deschide, Iulica! Asta era deja Rosa Petrovna care striga din spatele ușilor. Deschide, pentru că oricum vom intra și vom vedea amantul tău. Deschide mai repede. Iulia, care se împiedicase, era în hol și cu o mișcare hotărâtă a întors butonul ușii, iar în acel moment ușa s-a deschis. Se pare că Oleg nu se aștepta ca ea să deschidă și a lovit prea tare. Ușa a zburat de pe balamale atât de puternic, încât s-a deschis complet și un cui a lovit peretele. Ei bine, curvă, arată-n bărbatul tău. Oleg stătea în fața ei, atât de cunoscut, și totuși ea nu-l recunoștea. Ochi plini de sânge și pumni strânși, venele umflate pe gât. Rosa Petrovna, care a sărit în apartament după fiul ei, a aruncat o privire rapidă asupra camerelor, apoi a privit repede la nuroră, iar apoi, se pare, realizând ceva pentru sine, fără a spune un cuvânt, s-a agățat de brațele lui Oleg. Oleg, dragule, hai să ne înțelegem mai întâi, te rog. Oleg, ascultă-mă pe mama, nu face prostii, fiule. Dar Oleg nu mai putea fi oprit. Răcnind ca un bivol rănit, s-a aruncat spre soție, iar în holul strâmt nu aveau loc să se întoarcă. Iulia a simțit cum o lovește peste obraz, pe nepregătite, dur, la fel ca în acea zi uitată de mult. Totul se întâmpla atât de repede, încât fata nici măcar nu a apucat să se închidă sau să fugă din acel coridor nefericit. Văzând că Iulia stă acolo, nici vie, nici moartă, Oleg s-a înfuriat și mai mult și, dintr-o dată, fără niciun motiv, a lovit-o puternic cu pumnul în burtă. Ia asta, nenorocită! Vei ști cum e să faci copii străini. Ia asta, curvă! Asta e pentru minunile tale cu bărbații. Îți vei aminti de mine toată viața. Îți promit. De la Oleg, Iulia a auzit clar asta. Mirosul de alcool. Pentru prima dată în memoria ei, soțul s-a îmbătat. Această imagine a fost ultimul lucru care s-a imprimat în memoria Iuliei. A început să cadă încet pe podea, simțind cum o durere ascuțită se răspândește în partea de jos a abdomenului, umplând-o complet, făcând-o să suspine ușor și să se zgârie cu unghiile pe linoleumul vechi. Rosa Petrovna s-a aplecat peste ea, spunea ceva fiului ei, dar Iulia nu mai înțelegea nimic.
A închis ochii, iar ignoranța fericită a făcut-o pe tânăra femeie să nu simtă durerea. Iulia și-a revenit doar în secția de ginecologie a centrului perinatal local. O asistentă tânără se bâlbâia și nu a reușit din prima încercare să-i spună Iuliei că nu a reușit să-și salveze copilul. De undeva, dar fata și-a dat seama singură. Zăcea singură într-o cameră dublă, se uita la peretele vopsit cu vopsea uleioasă care se decoia, iar în interiorul ei era rece, ca într-un câmp în noaptea de iarnă. Oleg a făcut exact ceea ce se temea ea. A distrus-o din interior. Soțul nu era vizibil și nici auzit, dar a doua zi, deși nu fusese chemată, a venit Rosa Petrovna. Iulia se aștepta ca femeia să se comporte obraznic și îndrăzneț, dar, contrar tuturor, părea epuizată și chiar dintr-un motiv oarecare, vinovată. Iartă-mă, draga mea. Se adresă ea Iuliei cu o căldură neașteptată. Nu mă așteptam ca el să se înfurie atât de tare. Nu știi multe, Iulie. Rosa Petrovna și-a pus mâna peste mâna nurorii, recunoscând-o pentru prima dată ca pe o egală. Oleg al meu s-a născut greu, a fost un copil complicat. Doctorii au spus asfixie sau ceva de genul ăsta. A mers greu, a vorbit greu. Și apoi, știi, a început să aibă astfel de izbucniri de furie. Nu știam unde să fug de el. Iulia ar fi fost fericită să nu o asculte pe soacra ei, dar nu avea unde să plece din cameră, așa că a trebuit să asculte această poveste. Putea să mă lovească atât de tare în furie, încât vânătăile nu se duceau timp de 2 săptămâni. Și la școală se bătea atât de tare, încât l-au pus pe lista de observație. Și chiar, știi, nu l-au luat în armată. S-au temut să se lege de el și să-i dea o armă în mână. În general, a obținut o meserie de șofer la școala profesională și asta e bine. A trebuit să-mi vând daha pentru Adamită ca să nu-i pună eticheta de băiat rău. O muncă bună, exact pentru Oleg, nu are voie să bea deloc, pierde controlul. Iar unui șofer nu are voie să bea, asta îl disciplinează. În biografia lui Oleg nu era nimic interesant pentru Iulia, așa că s-a întors cu spatele, dar femeia a continuat să vorbească insistent. Oleg avea 25 de ani când s-a îndrăgostit. Așa că a încercat să o câștige pe fetița aceea, era gata să-i scoată inima din piept pentru ea. Polina părea că la început îi răspundea cu aceeași monedă, dar apoi, când s-a supărat pe ceva și l-a lovit, a cerut să-l lase în pace. Ce a început aici? Oleg s-a înfuriat atât de tare. Polina avea deja un nou iubit. Și Oleg, dintr-un motiv oarecare, a decis că fata s-a despărțit de el din cauza acelui băiat, că l-a înșelat. În general, ce s-a întâmplat, mai bine nu-ți povestesc. O amestecătură totală. Oleg era un tip puternic, iar celălalt s-a dovedit a fi un adevărat laș. Desigur, a depus plângere. Fiul meu a fost dus mult timp prin secțiile de poliție. M-am bucurat atât de mult când toată această poveste a fost mușamalizată și el a început să-și trăiască viața. Mulți ani nimeni nu i-a trebuit, tot timpul a urmărit-o pe Polina din umbră. Apoi te-a întâlnit pe tine. Am crezut că totul va fi bine între voi. Nu am nimic împotriva ta. Te rog să mă ierți că uneori am fost împotriva ta, dar am încercat să fac în așa fel încât lui Oleg să-i fie bine. Vezi, dacă lui ar fi fost bine, ți-ar fi fost bine și ție. Am încercat să te fac o soție bună, ca Oleg să nu găsească nimic de criticat și să trăiți mult și fericiți. A băut pur și simplu. Bărbații l-au convins. Erau la o sărbătoare, nu? Și apoi ai venit tu cu consultația ta. Așa că i-a venit în cap ceva în stare de ebrietate. Nu trebuie să-l omorâm acum pentru asta, nu-i așa? Împăcați-vă, amândoi vă veți reveni din ceartă și veți trăi liniștiți mai departe. Iulia a deschis cu greu buzele uscate și crăpate și a reușit să scoată un singur cuvânt. Soacra se pare că a înțeles-o corect, pentru că a aruncat o ultimă privire vinovată nurorii și a ieșit din cameră. Ieri, Rosa Petrovna era o femeie încrezătoare, înfloritoare, puțin mai în vârstă decât media, iar acum era toată aplecată sub greutatea problemelor sale. Iulia înțelegea că Rosa Petrovna gândea corect. Nu-i va da drumul fiului ei, iar Oleg trebuie să răspundă pentru toate crimele pe care le-a comis. Și pentru că a avut un avort spontan, soțul ei va răspunde cu siguranță. Iuliei nu-i mai rămânea unde să meargă și nu avea pe cine să ceară ajutor. Aici, în capitală, nimeni nu o aștepta. După tot ce s-a întâmplat, a fost nevoită să renunțe la muncă, iar a căuta un nou apartament nu mai avea putere. Parcă s-a rupt un fel de ax intern. Și Oleg, dintr-o dată, s-a transformat din nou în acel bărbat bâlând și grijuliu pe care l-a iubit cândva și pentru care s-a căsătorit.
A încercat să o găsească și a așteptat cu flori sub intrarea întreprinderii. Bărbatul, judecând după cuvintele lui, era gata să-i sărute picioarele Iuliei și jura că acum și-a revizuit pentru totdeauna viziunile. A promis chiar că va merge la psihiatru și se va trata, doar ca ea să nu cheme autoritățile. Rosa Petrovna o suna pe Iulia, iar apoi îi trimitea nurorii nenumărate mesaje cu rugămintea de a-și retrage plângerea din poliție, spunând că Oleg a realizat totul și că nu va mai face așa. Dar Iulia doar zâmbea strâmb și bloca un alt număr. Acum acest bărbat va răspunde pentru tot. Când banii pentru concediul medical, pe care i-a cheltuit pe chirie, s-au terminat, Iulia a fost nevoită să facă ceea ce promisese că nu va face niciodată. Cu o tremurare în piept și pe picioare tremurânde, fata a venit la autogară și a cumpărat un bilet pentru microbuzul spre satul ei natal. Știa că tatăl ei, cel mai probabil, o va da afară din casă, dar nu mai avea unde să meargă. Nu putea să doarmă în gară și să aștepte până Oleg o găsește și o omoară pur și simplu într-un nou acces de furie. Ușa casei natale a deschis-o cu teamă. Își amintea bine de sfatul tatălui ei de la nuntă și înțelegea că, cel mai probabil, nu va fi bine aici. Dar unde să meargă? Casa natală a întâmpinat-o cu o tăcere ciudată. Iulia a umblat prin camere, s-a uitat la dreapta și la stânga și a realizat că nu era nimeni acolo. Ciudat! Mama nu spusese că pleacă undeva cu tatăl. Probabil, a gândit fata, au ieșit în treabă. Ușa de intrare s-a deschis foarte încet, iar Iulia a simțit mai degrabă decât a auzit că cineva stă și se uită la ea. S-a întors și în ușa deschisă l-a văzut pe tatăl ei. Imens, monumental, parcă sculptat din piatră. Tata i s-a părut întotdeauna ca și cum ar fi fost sculptat din piatră. Se uita la ea, iar privirea paternă nu prezicea nimic bun. Tata, sunt aici pentru puțin timp, a băigeuit Iulia, speriindu-se de propria ei voce. Doar s-a întâmplat ceva. Tata, doar o săptămână sau două. Tatăl nu a spus nimic și a pășit în casă. A traversat camera, aplecându-se înainte și strângând pumnii, iar Iulia s-a retras instinctiv de la părinte. Nu cumva a căzut din foc în flacără? Nu cumva și aici va fi la fel? În secunda următoare, Iulia a realizat că îi era greu să respire. Chiar și coastele păreau că trosnesc. Tatăl a strâns-o în brațe atât de tare, încât fata lua aer cu gura. Fetița mea, ce ți-a făcut? Nu trebuie, taci, nu spune. Deocamdată nu spune, voi găsi o soluție. De la acest nenorocit îi voi lua pielea, Iulie, îți promit. Ce ți-a făcut? Iulia voia să răspundă, dar nu putea. Se temea să se miște și se temea că magia momentului se va destrăma de îndată ce va rosti un singur cuvânt necugetat. Nu cumva tatăl, a cărui reacție se temea atât de mult, i-a spus asta? Nu cumva, în loc să o dea afară din casă, tata a avut milă de ea? Iulia a început să plângă. Dar acum nu erau lacrimi de disperare. Mai degrabă, umezeala sărată curgea pe obrașii ei ca o ușurare. Totul e bine, tata, a spus ea, mirându-se de cât de bâlând și afectuos a ieșit. Totul e bine acum. Dar trebuie să-mi povestești neapărat ce s-a întâmplat. Înțeleg că nu ai venit aici dintr-o viață bună și încă singură și cu bagaje, continua tata să vorbească, iar din vocea lui fata a înțeles că și el era gata să plângă. Îți voi povesti totul în cele mai mici detalii, a spus Iulia, reușind în sfârșit să-și revină. Apropo, această promisiune nu avea de gând să o îndeplinească, pentru că acum în ea s-a născut și s-a întărit încrederea că pentru mica ei prințesă, tata o va lăsa pe Oleg fără urechi și fără picioare. Mama, neobservată de nimeni, a intrat în casă. Femeia s-a oprit la ușă, privindu-le pe soțul ei, ferm și fără compromisuri, cum îmbrățișează fiica fragilă și foarte vulnerabilă. Ce asemănare există între acești bucle, această mimică, această expresie a feței? În ultima vreme, după boală, soțul a devenit mult mai bâlând și a început să se comporte diferit cu fiica lui. Adevărul este că Iuliei nu era clar, pentru că el se rușina și nu știa cum să reia comunicarea cu fiica sa complet adultă. Se temea că Iulia nu va dori să-l cunoască după tot ce s-a întâmplat între ei și, în spatele severității sale false, ascundea sentimentele adevărate. Dar inima de tată îi spunea bărbatului că fiica are mare nevoie de el și că trebuie să facă ceva, așa că a așteptat. A așteptat pur și simplu. Din când în când, întreba soția dacă este sigură că, dacă Iuliei îi va trebui ajutor, fetița lor se va întoarce acasă. Sau poate ar trebui să meargă în capitală și să-i smulgă picioarele acestui ginere viclean. Poate că o supără pe Iulică, iar ea tace și nu știe la cine să ceară ajutor.
Sau poate, totuși, ar trebui să meargă să facă o vizită și acestei Rosei, care este Petrovna, să-i explice că, dacă îi cade un fir de păr de pe capul fetiței lor, el îi va smulge toată peria ei vopsită. Ce dorințe ai așa? Râdea soția. Totul să fie smuls și smuls. Poate că la Iulia acolo totul este minunat. O viață de familie fericită, o soacră bună și toate celelalte. Sunt sigură că fetița noastră știe că nu există nimeni mai aproape și mai drag decât noi în lume. Așa că, dacă Iuliei îi va trebui ajutor, se va întoarce cu siguranță. Totul va fi bine.